Salut! Astăzi vă voi arăta cum fac eu niște felicitări pentru zi de naștere sau ceva de genul. Prima oară o să vă arăt ce am cumpărat de la Jumbo, niște sticăre. Stați să vă arăt. Stați că avem o tonă. Așa. Am luat cu cățeluș super drăguță. Și am lipit una de acolo aici, un cățeluș. I-am luat ca să pot să scriu cu asta, nu știu ce am vrut să fac cu ele. S-am luat cu litere. Apoi am luat asta cu litere așa mai de bebelaș. Și apoi am luat una cu bulină. Care astea nu o să mi le trebuiască. Doar astea așa. Acum lipim una cu cățel, apoi una așa și apoi lipim încă o lăbuță de cățel. Uite, cam așa arată lăbuța, vă arăt de aproape. Apoi o punem fix deasupra bulinii, trebuie să arate așa. Și după aia stați să-mi iau un creion. Am revenit. Ne luăm un creion, îl ascuțim destul de bine și începem să scriem. Uite, eu fac, de exemplu, o felicitare pentru Luca, un prieten de-al meu, da? Și scriem cu litere de tipar, scriu, nu de L-U-C-A. Uite așa. Aici, imediat lângă. Îți, uite așa, Luca, îți urăsc stați, nu urăsc, glumeam, nu o să scriem urăsc, o să scriem îți doresc la mulți spațiu ani. Pe aia punem punct, uite așa. Și după aia scriem jos, aici, în partea asta de jos, cu drag și scrieți numele vostru, scrii Alen, cam Al. Cu D R A G A L E N. Și apoi, uite așa trebuie să arate. Și apoi aici, în mijlocul, o să desenăm ce vrem noi, ceva ce-i place, drăguț, orice vreți voi, desenați. Eu o să fac un curcubeu aici. Dar nu foarte mare, o să fac așa cât trebuie. Așa. Nu mai pun și culori să nu prelungim clipul prea mult. Și facem de vreo 2-3 culori, așa fac. 1, 2, 3. Și dacă vreți colorați, dacă nu lăsați.
Uitați, uite așa. Două l-am făcut cum am putut. Și lângă eu fac o inimă imensă. Și a doua mai de fapt. Și după aia îmi iau cele mai mici detalii de la aceasta. Îl recomand să mergeți la Jumbo să vă luați. Uite, punem un cățeluș, uite așa, care semnă întrebări acolo. Îl punem pe margine. Apoi luăm un os, cam așa, micuț. Așa, după aia am încă lăbuța. Și o lipim. Și după aia eu mai fac inimi. Bombe, pam, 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 pam. Așa. Uitați că am făcut o inimă urâtă rău. Vreți vă arăt. Uitați asta de aici, ultima. Făcut urâtă, stai să ștergem. Nu prea mi-a ieșit. Că facem una mai faină. Asta a fost bună.